Bună seara, dragii mei, și bine v-am regăsit! Începem emisiunea din această seară într-un internet cafe. Câți dintre noi nu sunt dependenți de internet și de mes? Câți nu trăiesc în lumi virtuale, imaginând alter ego-uri perfecte? Câți nu mint când este vorba despre ei înșiși? Dar să vedem cum decurge o discuție pe mes între o pițipoancă și un cocalar. Ce faci, păpușa? Asă-l pălăsă. Cine ești? Sunt bărbatul vieții tale, să mă răbbibi. Jean de la Craiova? Nu fă, Gigi din Ferentari. Gigi din Ferentari? Auzi? De unde ai ID-ul meu? De la un coleg de muncă de la sortă. Mai ești? Da! Îmi dai o poză? Na, de aici. Ce faci, mă? Încerci să salvezi? Nu. Faci un web, faci un show, ceva? Bagă tu web, eu am băgat poză. E tot că bag. Ia, fii atent aici. Ia de aici, cum îți place, a? Păi arată fața! Asta fața, fă, că nu fața te interesează pe tine. Vezi că-ți dau ignor. Lasă asta, zi, te fac o tură cu mașina? Ce crezi, mă, că sunt din alea? Ce faci, fă? Stai pe Invisible, a? Mare șmecherie, ești tu programul ăla. Vând blugi original 1.500.000 și tricou Armani 500.000. Scuze pentru masă. Ia zi, fă. Ultima melodie a lui Sorinel. Pentru tine. O am. Îmi dai și mie numărul tău de telefon? Bine. Sau mai bine îți dau eu numărul meu, că stau cam nasol cu creditul. Păi nici eu n-am credit. E nașpa. Telefon de 18 milioane și credit 0. Ia zi. Într-o oră jumate la Sebastian în parc. Bine. Tu ești? Da. Arăți altfel în poză. Haide, mă, tu ai fi prea frumos. Asta e mașina ta? Da, mi-a arătat săptămâna trecută și am mai șmecher. Ce faci, mă? Să-ți prindă toți de mașina mea ca să facă poze pentru high five? Pleacă, bă, de aici.